Mulți mă întreabă: Daniel, cum pot să am și eu motivația ta? Cum pot să fiu și eu ca tine? Aș vrea și eu să încep, dar nu am suficient de multă motivație. Cum să nu ai motivație când te trezești dimineața la ora 6, vă spun așa un pic viața voastră, te trezești dimineața la 6, după ce amâni de 15 ore alarma pentru că nu vrei să te trezești, pentru că nu-ți place viața pe care o să o ai în decursul acelei zile, după ce ai amânat alarma de 15 ori, te duci și te urci într-o mașină care oricum nu-ți place și ai reparat-o de 15 ori și nu mai ai bani să o repari și de-abia aștepți să o schimbi, stai în trafic cu toată lumea pentru că la ora aia toată lumea merge la lucru. Când ajungi la lucru nu suporți pe nimeni de acolo pentru că toți trag pe tine și toți te forțează să te miști mai repede, să muncești mai mult. După ce ai plecat din locul ăla care ai stat toată ziua și nu-ți place și urești pe toată lumea, te întorci cu aceeași mașină, în același trafic, pentru că vă întoarceți toți în același loc și mergeți toți acasă la aceeași oră, o să stai într-un alt trafic, în timp ce Young Trader la ora 2 merge să dă cu un M8 Stage 1 de 800 de cai la ora 2 și 4.